Cred că ați văzut, am mai făcut câteva chestii, așa, plus minus. Da, am pus aici la bar niște luminițe. Și s-a descurcat foarte bine până la ora asta. Deja a avut și încasări. Și are și chestii de genul făcute din asta pentru doamnii profesori. Trebuie să ne mai vină marfă, să fie plin aici, peretele ăsta să fie la fel plin. Vrem să facem și tavanul tot plin de flori. Absolut tot. Astăzi pentru copiii, mamele care vin cu copii. Câte un bonus. Să îndulcească copiii. Interior. Bună, șefa! Așa este barul, mai am pus și luminițe. Și sunt orhideile. Acolo este buchetul meu de flori. Care este? Și astăzi sunt ce am muncit. Astăzi, bine, dar le-am cam unul. Și acolo mai fac unul. Am rămas încă în minutul. Și vreau să vă mai arăt. Și cred că e la arătat deja. Da, le-am arătat la Ce tablouri frumoase pentru pitici avem. Tulicheni, ăștia sunt naturali și rezistă așa. Nu se eu nu știu să zic asta. Richenii sunt naturali. Și vreau să vă mai arăt și cutia pentru bărbați. Eu am făcut tot. Și licheni pentru nași, licheni pentru jamuțean și, bineînțeles, cutia noastră de suflet pe care o păstrăm aici. Și am pus și poze cu noi și diploma, tot cu noi. Bine, dragilor, o să ies, că mai avem treabă. Vă mulțumim că sunteți cu noi și mulțumim pentru tot ce ne-ați urat.